Vedem și auzim, de la o vreme tot mai des în jurul nostru, această lozincă de care nu-i pasă nimănui. Să salvăm planeta! Este foarte posibil ca nu planeta să aibă nevoie de salvarea noastră, ci invers. Rămâneți cu noi și veți afla de ce. Planeta noastră, Terra, a trecut prin multe cataclisme și schimbări majore de-a lungul istoriei sale de 4,5 miliarde de ani. A erupt și a fumegat furioasă în episoade de activitate vulcanică masivă și a construit și primenit permanent atmosfera, care a trecut de la compoziții toxice până la structura de azi, favorabilă vieții pe care o cunoaștem. În câteva rânduri, a fost lovită devastator de asteroizi gigantici, care i-au afectat dramatic suprafața și toate formele de viață care o populau. A trecut rând pe rând prin perioade de fierbințeală nimicitoare ori de frig extrem. A dat naștere lunii de pe cer în momentul în care a fost lovită de un corp ceresc cu o putere de neimaginat, pierzând o mare cantitate de material terestru în spațiu. Și-a format oceanele și și-a modelat în mod continuu suprafața, deplasându-și neîncetat plăcile tectonice, generând cutremure terifiante și modelând în continuu structura continentelor. Dacă este să luăm în calcul teoria evoluționistă, pe această planetă se pare că a apărut viața acum circa 4 miliarde de ani. Parcursul vieții pe Terra a presupus mai multe etape de schimbare, începând cu cele mai primitive forme, până s-a ajuns la vietățile din prezent, printre care și noi oameni. S-au numărat de-a lungul timpului câteva specii de viețuitoare care au produs schimbări majore pe suprafața planetei. Se pare că cianobacteriile au fost primele forme de viață capabile de fotosinteză, producând oxigen cu ajutorul luminii solare și modificând astfel, în cursul la milioane de ani, structura atmosferei, a aerului de pe planetă. Multe dintre formele de viață adaptate atunci la atmosfera toxică fără oxigen au dispărut în timp, făcând loc unor viețuitoare mai complexe, iubitoare de oxigen. Dinozaurii dominau planeta acum 200 de milioane de ani. După circa 10 milioane de ani de domnie, aceștia au dispărut destul de inexplicabil, lăsând mai micile și blănoasele mamifere cu sânge cald să le ia locul. Plantele, și în special arborii, au jucat și joacă în continuare un rol esențial. Captează carbonul din atmosferă și eliberează oxigen, contrabalansând emisiile de dioxid de carbon din natură și păstrând atmosfera curată. Diminuarea drastică a suprafeței acoperite de acești arbori are cu siguranță un rol destabilizator cu nenumărate reacții în lanț. Omul este o altă ființă cu un puternic efect de modificare a condițiilor de pe Pământ. Nu are o istorie foarte veche, comparativ cu istoria planetei, însă în ultimele 200-300 de ani a izbutit să producă schimbări foarte vizibile pe suprafața acesteia. Prin inteligența sa unică pe această planetă și prin capacitatea de a făuri și utiliza instrumente, a reușit repede să-și construiască o civilizație proprie și să domine în mod categoric. Nu există prădători naturali pentru oameni în zilele noastre, iar siguranța și prosperitatea oferite de știință și tehnologie le-a permis oamenilor o creștere continuă a populației, cu multiplicări exponențiale de la an la an. Expansiunea fără oprire, poluarea mediului și exploatarea nesustenabilă a resurselor limitate ale Pământului încep să producă efecte de destabilizare a echilibrului fragil de pe planetă. Numai timpul ne va spune cât de puternic și cât de grav este efectul umanității asupra condițiilor de viață de pe Pământ. Să sperăm că nu vom dispărea ca specie tocmai din cauza propriilor acțiuni. Dar planetei îi pasă oare? Probabil nu mai mult decât i-a păsat pentru nenumăratele specii care au trăit
și apoi au dispărut de-a lungul miliardelor de ani de evoluție, printre care și uriașii dinozauri. Planeta va rămâne o casă, dar și un martor tăcut, posibil pentru încă vreo câteva miliarde de ani. Viața, mai mult ca sigur, o poate lua de la capăt, dacă va fi nevoie, în ciuda eforturilor omenirii de a distruge și de a se autodistruge prin ignoranță, aroganță și lăcomie. Peste încă vreo câteva milioane de ani, când noi vom fi probabil de mult dispăruți, este posibil ca o altă specie inteligentă să evolueze pe Pământ și la un moment dat să studieze urmele civilizației noastre dispărute. Atunci, scheletele noastre cele mai bine păstrate vor fi expuse în muzee, pentru aducere aminte, dar și ca avertizare. Nu faceți ca ei! Prin urmare, întrebarea rămâne: credeți că trebuie să salvăm planeta sau să ne salvăm pe noi de noi înșine? Așteptăm cu interes comentariile voastre. Distribuiți cu încredere pe data viitoare.